colmatări de poduri și ce lucrări mai sunt necesare de efectuat. Au acționat foarte repede, s-au mișcat foarte repede cei din că Arborea. așa fac bucovineni, nu așteaptă ajutorul celor din alte județe. Chiar dacă Dumnezeu anul trecut a dat ploi mai multe decât erau nevoie, noi ne-am organizat și la nivel de Consiliul Județean am sprijinit localitatea prin faptul că am alocat aproape 122.000 lei RON, constant în ajutoare pentru sinistrați, plata materialelor de construcție și construirea efectivă a 5 case împreună cu societăți care au sponsorizat lucrările, dar de remarcat este faptul că oamenii s-au mobilizat și împreună cu Arhiepiscopia Sucevei, împreună cu Consiliul Județean, cu Consiliul Local al Comunei Arbore, am reușit ca până la venirea sezonului rece oamenii să poată locui în casele lor și asta este un lucru deosebit, pentru că și în alte zone ale țării, în Focșani, în Vrancea, au fost inundații și la ora actuală oamenii stau tot în barăci. Aici se vede spiritul bucovineanului care nu stă cu mâna întinsă, acționează rapid, se observă solidaritatea oamenilor și bunul simț al românului din această zonă care dorește să apeleze la alții, dar să ajută și prin forțe proprii. Pentru acest lucru sunt de apreciat și sunt oameni deosebiți care merită să fie ajutați. Asta este mentalitatea în această zonă și haideți să mai apreciem și câteva talente locale, talente foarte tinere. Bucovină mândră floare, ne-ai dat apă din izvoare, ne-ai dat apă din izvoare și lumină de la soare, ne-ai dat flori de primăvară, graiul dulce și sânul chiară. Bucovină surioară, îți cânt dragostea de țară, îți cânt dragostea de țară, cu glas dulce și de vioară. Bucovină, soră mândră, astăzi tot omul te cântă. Peste opcim, peste luncă, numai dragoste și muncă, numai dragoste și muncă și cântec de viață lungă. Oameni buni de omenie, munca-ni doar bogăție. Oameni buni de omenie, munca-ni doar bogăție.
Aceasta a fost cronica noastră de la Arbore, în urmarea cronicii lui Toader Hrib, o cronică în care am încercat să demonstrăm cu mijloacele noastre că există talente, există muncă, există putere de muncă în această zonă a Bucovinei, în miezul Bucovinei, cum spuneau invitații mei, în inima Bucovinei, și vom încerca și cu alte prilejuri, pentru că am avut ocazia astăzi să cunoaștem și alți oameni interesanți care nu au prididit să ne invite, să ne arate lucruri interesante, și această zonă va fi în atenția noastră, pentru că merită să fie în atenția noastră, merită acești oameni efortul de a ajunge până aici, și eu o să le mulțumesc cât se poate de scurt, din păcate, invitațiilor mei de astăzi. Mulțumesc doamnei Stella Catrinei că a reușit să ajungă și alături de noi astăzi. Mulțumesc domnului primar că a fost o gazdă foarte bună și evident îi mulțumesc domnului profesor Dolinski, și am să rețin ideea că sunt jocuri populare și nu sunt dansuri populare. Și dacă mai avem 30 de secunde, domnule profesor, care este totuși diferența între jocul popular și dansul popular? Dansurile sunt de societate, iar jocurile populare sunt cele moștenite din străbuni, proprii poporului nostru, caracteristicii poporului nostru, care fac parte integrantă din tezaurul nostru. Și țin să vă mulțumesc și eu că ați venit, că ați răspuns chemării noastre. Înseamnă că dacă ați revenit pe aceste meleaguri, aveți pentru ce. Vă mulțumim! Vom încheia bucovinește această emisiune. Surprindă pe partea stângă lui Lucescu. Și iată 3-1. Gol Gârsu, bravo! Și gol! Bun găsit! Ne întoarcem iarăși în timp. Suntem în 1983. Regimul Ceaușescu e tot mai